Mai dai, mai dai. Și o să fii fericit și o să fii cu bani mulți. Dar o răime, zile, dragi, El vrea suma. de gură nici draci nu te treci. Ai o răime, zile, dragi. Și eu? E rău de gură. Dar ai dus mai ales tu. De ce? A fost o bătaie tare. Mai să tăie la liceu. Sunt niște băieți cu mâine multă să fie. Unul n-a Uite-te în palmă, Uite, palmă, palmă. Cu bani mulți. Hai, mă, scrie să pe șapcă. Să fie bine. Hai, mă, Gigele, ia. Gigele, ai un plan de făcut acum, dar nu este bani. Bine bani. Ai luat o tură de bani? Ai luat o tură de bani, dar puțin. Mai e contoiul să-ți dea bani. Dar cu bine este bani mult acum. A, O să faci o veselie și o să faci o să distanță. vezi acum, că acum eu am mai bani. La jandarme am Măi, Mona, unde să te așteaptă Mona? Să-i iei Nu e bună, că nu știu. E una făcută din partea asta pe comandă. Bă, pe comandă. Dă-mă cu bani. O să fii fericit. Arată-mă șapcă, bă, ce arată. Ai babă și ea. Tu mă zici să Păi ziceai. ce e bine, nu e babă, fără. Bă, măi, de aici tu zici. Arată-i palmă. Bă, arată-mă șapcă. Bă, arată șapcă. Mai avem. Bă, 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 bă.